Există lucruri despre care e mai ușor să vorbești decât să faci. Și unul din aceste subiecte e cel pe care l-am pregătit pentru astăzi. Și anume, continuăm discuția despre dragoste, despre importanța ei, despre necesitatea definirii corecte, despre faptul că e mai mult o decizie, un principiu, e o hotărâre pe care o luăm față de cineva și mai puțin o emoție pe care o resimți. În contextul educării copiilor. Dragostea în contextul educării copiilor. Pentru că e o provocare mare, să știți. E greu să echilibrezi aceste două lucruri. Pe de o parte iubești copilul, pe de altă parte trebuie să-l educi. Ele nu sunt în tensiune neapărat, doar că noi nu întotdeauna știm să găsim echilibrul acesta. De fapt, dacă ar fi să o pun în alte cuvinte, ar fi cam așa. Nu există tragedie mai mare pentru un copil decât să aibă un părinte care vrea întotdeauna să-l facă fericit. Pentru că procesul educării cuiva presupune și momente de nefericire. Nu știu cum era dumneavoastră, poate că aveți mai multă experiență decât mine, nu vorbesc neapărat din perspectiva celui care este specialist, însă pot să vorbesc din perspectiva celui care are copii și avem 4 copii, care ne-au pus multe probleme și problematici în a-i crește, în a-i educa, pentru că nu întotdeauna a fost sau este ușor. E E atât de important să înțelegem că nu există tensiune între dragoste și educație decât dacă dragostea e definită greșit, iar educația este făcută păgubos. Există un alt lucru pe care părinții pot să-l facă și să fie, din punctul meu de vedere, mai dramatic decât afirmația pe care am făcut-o mai devreme. Și anume, cred că într-o ordine a priorităților, cel mai dezastruos mod de a-ți crește copilul este să folosești copilul pentru propria ta fericire. Când se întâmplă lucrul acesta, nu există predictor mai clar a dramelor care urmează să se întâmple în viața unui copil decât acest lucru, și anume ca părintele să folosească copilul pentru propria lui fericire. E un alt subiect, dar la fel de important, poate mai important decât cel de astăzi. Însă, astăzi aș vrea să mă refer doar la subiectul acesta, dragoste și educația copilor. De ce? Pentru că este foarte evident că atunci când educi un copil, unele lucruri pe care va trebui să le înveți, unele lucruri pe care va trebui să îi le transmiți, nu-i vor face mare plăcere copilului. Iar dacă obiectivul tău e copilul să fie fericit, nu vei putea să le împaci pe cele două. Pentru că nu există. Adică, spuneți-mi și mie, câți de dumneavoastră ați reușit să-l faceți pe copil? Sau câți dintre copiii dumneavoastră vor să facă treabă în casă, de exemplu, să-și așeze jucăriile la locul lor, să facă curat în cameră, dacă sunt mai mari, să facă paturi sau alte lucruri, să-i chemați să facă treburi prin casă. Câți dintre copiii dumneavoastră au ca primă reacție ideea, da mamă, da, sigur, acum, imediat, cum să nu, ce vrei, cu ce vrei să te mai ajut? Poate că experiența mea este negativă și poate că experiența dumneavoastră e pozitivă. Poate că la mine e altfel decât la dumneavoastră, dar realitatea e că din tot ce am observat eu și e subiectiv, e adevărat. Copiii trebuie să învățați să facă lucruri care de obicei nu le face plăcere să le facă. Și atunci dacă obiectivul tău ca părinte, din dragoste pentru copil, e să-l faci să fie fericit, va trebui să faci în așa fel încât să-l faci fericit. Dar educația înseamnă să amâni fericirea pentru un moment ulterior. Uitați-vă la dumneavoastră. Când vrei să realizezi ceva, am mai spus treaba asta, trebuie să amâni satisfacția pentru mai târziu. Pe copil, în primul rând, trebuie să le duci, chiar dacă lucrul acesta nu-i creează cea mai mare stare de fericire. Da, peste ani de zile îți va mulțumi, sau poate că nu îți va mulțumi. Da, peste ani de zile vei vedea roadele muncii și poate că va înțelege și el de ce a fost nevoie să facă ceea ce nu i-a făcut plăcere să facă. Dar până atunci, uneori trebuie să-l faci nefericit. Uneori trebuie să-l faci să facă ce nu-i place. Uneori trebuie să-l ajuți, să-i fii alături, să-l susții, să-l încurajezi, să-l disciplinezi, ca să-l faci să facă ceea ce știi că trebuie să învețe să facă. Chiar dacă lucrul acesta îl face nefericit. Dragostea și fericirea nu sunt în antiteză, dar nu întotdeauna sunt simultane. Și lucrul acesta este cel mai evident în relația cu copiii. Îi iubim atât de mult încât îi vrem nu neapărat astăzi fericiți,
Cât îi vrem ca atunci când pleacă de acasă să fie capabili să trăiască o viață semnificativă și fericită, având toate instrumentele, toate abilitățile, toate cunoștințele, toate informațiile care se ajute să facă lucrul acesta. Dar ca să se ajungă acolo, dragostea uneori trebuie să treacă și prin perioade de nefericire. Și nu e mai puțin dragoste. Ba, aș spune eu, cred că uneori e mai mare dragostea aceasta decât o idee romantică, de emoție subțire și o supă diluată, așa, pe care o numim ceva, ce nu e de fapt. Și repet, lucrul acesta este cel mai evident în relația cu copiii. Vă îndemn și vă încurajez să iubiți din toată inima. Chiar și atunci când trebuie să-i faceți nefericiți și să nu vă rețineți în a-i face nefericiți dacă lucrul acesta înseamnă să învețe lucruri pe care altfel nu le-ar învăța. Să facă lucruri pe care altfel nu le-ar face și care să le fie de folos atunci când vor avea cu adevărat nevoie în viața lor ulterioară. Nu e ușor, dar asta înseamnă să iubești.